Bună, dragilor! Așa cum v-am promis, am revenit cu un nou tutorial în care am să vă arăt cum putem realiza bețe ornamentale spiralate, dar și drepte, cu ajutorul cărora putem realiza aranjamente minunate pentru a ne decora singuri casa. V-am adus în acest loc frumos din natură, de unde eu am luat bețele dintr-o salcie. Dar aceste bețe ornamentale spiralate se mai pot face din mesteacăn sau răchită. Pentru realizarea acestora avem nevoie de bandă adezivă, eu am folosit de hârtie, și tuburi de carton de diferite mărimi sau orice altceva după care le putem da forma de spirală. După ce le-am dat forma de spirală pe tuburile de carton, le-am lăsat la uscat aproximativ 5-6 zile, după care le desfacem și le putem da cu lac de lemn sau spray-uri acrilice dacă doriți diferite culori. În acest tutorial am să realizez și două aranjamente din bețe drepte, nu spiralate. Vă doresc o vizionare plăcută!
Dragilor, aici se încheie acest tutorial. Vă mulțumesc pentru vizionare, iar dacă v-a plăcut această idee, nu uitați să-mi spuneți părerile voastre în secțiunea de comentarii. Ne auzim cât de curând la următorul tutorial, dar până atunci vă pup și vă îmbrățișez cu drag.